Vă spun bun venit și în această seară, pacea Domnului pentru toată lumea. Domnul să fie lăudat pentru că a făcut un îndemn în inima noastră ca să alegem și în această seară să fim alături de Domnul nostru Iisus Hristos. Domnul să fie lăudat pentru fiecare cuvânt rostit în acest loc și să fie de folos și să fie pentru mântuirea fiecăruia. Vă invit să ne rugăm. Tatăl nostru bun din ceruri, cu recunoștință și smerenie venim în fața Ta și vrem să mulțumim această nouă ocazie în care avem parte în această seară. Mulțumim că Tu ai făcut posibil ca și în această seară să alegem cel mai bun lucru, să fim la picioarele Domnului nostru Iisus Hristos. Mulțumim că Tu vrei ca să Te cunoaștem mai profund și să ne pregătim pentru o viață mai specială, pentru viața veșnică. Mulțumim că Tu ai promis că dacă 2 sau 3 persoane se adună în numele Tău, Tu ești între ei. Te rugăm și în această seară să fii prezent în mijlocul nostru, în inimile noastre, prin Duhul Tău cel Sfânt. Și ajută-ne să înțelegem voia Ta, să înțelegem toate planurile Tale, care vrei Tu să ne dai ca cadou pentru fiecare în parte. Te rugăm frumos să îndepărtezi orice obstacol care ar sta în cale ca să împiedice acest lucru. Te rugăm să reversi asupra noastră Duhul Tău cel Sfânt și ajută-ne ca să ne pregătim toți pentru viața veșnică. Binecuvintează Tu toți pe cei care au venit în acest loc și aceia care nu au putut veni din diferite motive, să fie alături și de ei și Tu să dai binecuvântare pentru fiecare în parte. Binecuvântează și solul Tău, dai înțelepciune și luminează Tu mintea ca să ne poate lumina și pentru noi. Să fie o lumină și prin El să ajungem și noi lumini. Mulțumim că Tu ne asculți și mulțumim că vei fi cu noi și în această seară, pentru că Te-am rugat în meritele Domnului nostru Iisus Hristos. Amin. Amin. Spre Cel din slăvi înalța mea cântare, spre-al meu Părinte bun și iubitor, căci El a pus pământului hotare și pe Iisus mi-a dat ca salvator. De aceea-ți ce mare ești, ce mare ești, Tu ești al meu Părinte iubitor. Ce mare ești, ce mare ești. Când mă zbăteam și nu găseam salvare, în totul se
aceea-ți cânt divin mântuitor. Ce mare ești, ce mare ești, Tu ești al meu, Părinte iubitor. Ce mare ești, ce mare ești. Lumina sa din slăvile senine mi-a răsărit pe drumul spre Calvar. Aici s-a dat ca jertfă pentru mine și ai mi-a adus iertarea lui îndar. De aceea-ți cânt divin mântuitor. Ce mare ești, ce mare ești, Tu ești al meu, Părinte iubitor. Ce mare ești, ce mare ești. Când va veni în ziua lui cea mare, mă va lua în slăvile cerești. De-abia aștept să strig cu voce tare: Iisus al meu, ce bun și mare ești. De aceea-ți cânt divin mântuitor. Ce mare ești, ce mare ești, Tu ești al meu, Părinte iubitor. Ce mare ești, ce mare ești. Vă spun bun venit și bun revenit și în seara aceasta. Mă bucur că chiar și astăzi văd fețe noi. Este o bucurie extraordinară și este o îmbărbătare faptul că sunt persoane cu care ne-am văzut și ne-am revăzut în aceste puține zile în care am fost împreună aici în Dobrin. Însă cred că aceste zile vor fi de neuitat. Vor fi niște zile în care ne-am simțit mai aproape de Domnul Iisus Hristos. Am avut părtășie cu El, am văzut planul Său de mântuire și chiar ne-am uitat la El, pe Cel crucificat, la Cel crucificat. Și am văzut cât de mult și ce mesaj profund poate să radieze de la crucea Domnului Iisus Hristos. Am ajuns la ultima seară a prelegerilor noastre și în seara aceasta vă invit să veniți și să vedem împreună prin credință. Să ne deschidem ochii minții, ochii credinței și să vedem, să ne uităm la mireasa mielului. V-am promis o seară excepțională pentru seara aceasta și va fi una excepțională. Eu încep să mă entuziasmez. Atunci când citesc în cartea Apocalipsei despre atâta radiere de bucurie și atâta vibrație de închinare în locurile cerești, nu se poate să nu te ia acel spirit extraordinar. Și în seara aceasta vă invit să veniți și să vedeți mireasa mirelui, mireasa mielului, mireasa Domnului nostru Iisus Hristos. Este o poveste de dragoste care este mult mai puternică, mult mai frumoasă, mult mai entuziasmantă decât povestea de dragoste dintre Romeo și Julieta. Romeo și Julieta o să vedeți, e nimic pe lângă această poveste de dragoste care există între Iisus Hristos și mireasa Lui. Nunta mielului este o ocazie sau un eveniment destul de buclucos. Dar
Haideți să vedem totuși despre ce este vorba. Haideți să vedem mireasa și mirele împreună în seara aceasta. Domnul Iisus Hristos ne-a vorbit despre nunta mielului și atunci când era pe muntele măslinilor, înainte ca să fie răstignit, Domnul Iisus Hristos le-a povestit ucenicilor despre o nuntă. Și a spus pilda aceasta pentru că de pe muntele măslinilor, nu știu dacă ați fost vreodată acolo, se vede tot Ierusalimul. Și în Ierusalim s-au văzut în bezna aceea de întuneric niște făclii. Pentru că într-o casă din Ierusalim era o nuntă. Și Domnul Iisus Hristos, inspirat de scena aceasta frumoasă, a zis o pildă despre nunta care se aseamănă cu Împărăția Cerurilor. Împărăția Cerurilor, spune Domnul Iisus Hristos, se va asemăna cu 10 fecioare. Cum adică să asemeni tu Împărăția lui Dumnezeu cu 10 fecioare? Dacă înțelegem că Împărăția lui Dumnezeu este și poate fi în noi. Pentru că Iisus Hristos spune, Împărăția lui Dumnezeu nu este nici aici, nici acolo, ci Împărăția lui Dumnezeu este în voi. Ce înseamnă lucrul acesta? Domnul Iisus Hristos, când a fost pe pământ, întotdeauna predica lucrul acesta. Ioan Botezătorul a fost primul care a predicat despre faptul că pocăiți-vă pentru că Împărăția Cerurilor a sosit. Ce fel de împărăție a sosit? Și mai târziu îl descoperim pe Iisus Hristos, care spune, această împărăție este în voi, în inima voastră. Și dacă Iisus Hristos este în inima noastră, dacă avem părtășie profundă cu Domnul Iisus Hristos, se instalează împărăția lui Dumnezeu de acum. Ce înseamnă lucrul acesta? Știți că fără Iisus Hristos împărăția lui Dumnezeu n-ar fi împărăția lui Dumnezeu. Ar fi un alt loc. Dar acolo unde este Dumnezeu prezent, acolo este împărăția lui Dumnezeu. Pentru că atunci când Iisus Hristos este în inimile noastre, El aduce acea pace lăuntrică despre care v-am povestit în prima seară. Care întrece orice pricepere și în jurul tău poate să tune, să fulgere, să fie iadul. Prezența Domnului Iisus Hristos poate să-ți țină inima în liniște și în aceste condiții. Scriptura spune mai departe și descrie Domnul Iisus Hristos cum este cu împărăția aceasta, pentru că 10 fecioare au ieșit în întâmpinarea mielului. 5 din ele erau nechibzuite și 5 înțelepte. Cum am numit noi cele 10 fecioare astăzi? Domnișoare de onoare. Nu? Domnișoare de onoare. Au fost 10 dintre ele. 5 înțelepte și 5 neînțelepte. Care a fost diferența? Cele înțelepte și-au adus ulei de rezervă. Adică s-au pregătit temeinic pentru ca în cazul în care mirele, spune Scriptura, va întârzia. Și așa pare că mirele întârzie și acum. Noi așteptăm revenirea Domnului Iisus Hristos și așa pare că mirele întârzie. În cazul în care va întârzia, ele să aibă suficient ulei pentru candelele lor ca să fie pregătite ca atunci când vine mirele să intre împreună cu el la nuntă. Însă 5 dintre ele n-au fost înțelepte și nu și-au adus ulei din acesta. Și Scriptura spune că toate au adormit. Au adormit la datorie. Însă atunci când s-au trezit din somnul lor, pentru că părea că mirele întârzie și așteptau, așa cum se întâmplă și în nunțile de altfel de astăzi, nu? De obicei întârzie mireasa, da? Întârzie mirii și din cauza aceasta nuntașii trebuie să aștepte. Însă când s-au trezit, unele și-au dat seama că atunci s-au trezit că nu mai au ulei. Candelele lor nu mai puteau să ardă și din cauza aceasta au intrat în panică. Și le-au rugat pe celelalte, dați-ne ulei din uleiul vostru. Ce au răspuns? Dacă vă dăm vouă, s-ar putea să nu ne ajungă nouă.
Și uite așa, evenimentele petreceau. Cele neînțelepte s-au dus să-și cumpere ulei și între timp a venit mirele. Și cele care erau pregătite au intrat la nuntă, însă celelalte au rămas afară. Și Iisus Hristos le-a adresat exact aceleași cuvinte pe care le-am citat noi în prima seară, și anume, nu oricine îmi zice, Doamne, Doamne. Da? Ele băteau la ușă și spuneau, am sosit. Ce le răspunde mirele? Exact la fel va răspunde ca și acelora care n-au avut o relație personală cu mirele acesta. Și spune, mergeți că nu vă cunosc. Știți cum e atunci când odată ai nevoie de cineva la un eveniment și atunci când ai cel mai mare nevoie, nu este acolo, spui, bine, mersi. Bine, mersi. Și Iisus Hristos le spune și ucenicilor, o oră n-ați putut să vegheați împreună cu mine? Însă, ce se întâmplă la pilda aceasta? Spuneți-mi, vă rog, unde e mireasa? Unde e mireasa? Avem domnișoare de onoare, avem mire, avem nuntași, dar unde e mireasa? Nu e mireasa. Mireasa lipsește în pilda aceasta. Hai să vedem încă una, pentru că Iisus Hristos a mai zis o pildă și spune că împărăția cerurilor se aseamănă cu un împărat care a făcut nuntă fiului său. Da? Și a trimis pe robii săi să cheme pe cei poftiți la nuntă, dar ei n-au vrut să vină. În zilele noastre se întâmplă la fel, nu? Cine mai vrea să meargă la nuntă? Sunt din ce în ce mai puțini. Dacă ești rudă apropiată, mergi. Dar dacă nu, spui mulțumesc, am altă treabă și așa mai departe. Și aici Scriptura spune, n-au vrut să meargă. În altă parte, într-o altă evanghelie, Scriptura spune că ei se scuzau și ziceau exact ca în ziua de astăzi. Noi chemăm oamenii la nuntă, nu la înmormântare. Și vin oamenii și zic, acum mi-am cumpărat un ogor nou, mi-am deschis o afacere nouă, da? Iartă-mă, scapă-mă. Acum mi-am luat soție, păi trebuie să fiu și cu ea, nu? Acum și puteți să continuați. Și oamenii aceștia n-au vrut să vină, nu la înmormântare, la nuntă. La nuntă, unde este bucurie, unde mănânci cu lingura mare și așa mai departe. N-au vrut să vină la nuntă. Și spune Scriptura mai departe că tatăl a trimis iarăși alți robi și le-a zis, spuneți celor poftiți, iată că am gătit ospățul meu, am investit, totul este gata, haideți! Aceeași chemare se spune și astăzi. Haideți la nuntă. Vreți să veniți la nunta mielului? Haideți să vedem cum e la nunta mielului. Și spune, toate sunt gata, veniți la nuntă, dar ei, fără să le pese de poftirea lui, au plecat. Unul la holda lui, altul la negustoria lui. Da? Ceilalți ce au făcut? Au omorât pe soli. Au rupt invitația, îmi spune noi astăzi. Da? Au rupt invitația. Și n-au vrut să vină la nuntă. Și atunci tatăl a zis robilor săi, nunta este gata, dar cei poftiți n-au fost vrednici de ea. Și le spune, mergeți afară și aduceți pe toți, pe buni, pe răi, da? Și pe buni, și pe răi, da? Pentru că cei care au fost chemați n-au vrut să vină. Și nunta a început. Și împăratul intră la nuntă. Și când intră la nuntă, vede pe cineva că n-are haină de nuntă. Adică a venit în salopetă sau nu știu. Și observă omul acesta și îl întreabă, prietene. Cuvântul acesta este atât de drag. Știți cum îi zice Iisus Hristos lui Iuda? Prietene. Cu un sărut. Aici întrebarea este, prietene, la intrare se dădeau haine albe. Și toată lumea are haină albă, dar tu ți-ai păstrat salopeta. Tu ți-ai păstrat costumul. Cum ai venit la nuntă așa?
Știți că în vest există restaurante selecte în care nu intri oricum. Dacă ești în pantaloni scurți, ți se spune la ușă, mulțumim. Da? Doar elegant. Doar așa se intră la nunta fiului de împărat. Și Scriptura spune că mai târziu împăratul a zis slujitorului său, legați-i mâinile și picioarele, luați-i și aruncați-l în întunericul de afară, acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților, căci mulți sunt chemați și puțini aleși. Vă rog să nu uitați propoziția aceasta. Mulți sunt chemați și pildele acestea se referă la cei chemați. Domnișoarele de onoare au fost chemate. Oamenii aceștia au fost chemați. Dar dintre cei chemați vor fi puțini aleși. Pentru că în împărăția lui Dumnezeu nu se intră oricum. Scriptura spune că nimic întinat nu va intra acolo. Și acum, după ce am studiat calea mântuirii, spuneți-mi, este ceva ce nu contează pentru mântuire? Este ceva ce nu contează pentru mântuire? Vorba mea, gândurile pe care le am, da? Gândurile păcătoase. Spune Iisus Hristos, dacă un bărbat, da, se uită cu ochi răi la o femeie, deja a și curvit în inima lui. Dacă cineva își urăște aproapele, este un ucigaș. Spuneți-mi, vă rog, contează? La un moment dat, un prieten vine la mine și îmi pune întrebarea, știind că sunt pastor, mă întreabă, crezi că lui Dumnezeu îi pasă că nu m-am răzbunat pe inamicul meu? Îi pasă? Chiar și asta contează? Pentru că noi trăim într-un creștinism în care ni se spune că nimic nu mai contează. Suntem sub har, poți să faci orice, nu mai contează nimic. Dar Scriptura spune, contează și paharul acela de apă pe care îl dai în numele Domnului Iisus Hristos. Contează? Spune Iisus Hristos, cu siguranță nu-și va pierde răsplata cine dă un pahar celor mai mici, celor mai neînsemnați. Un pahar de apă. Atât. Totul contează. Unde-i mireasa? Noi am venit în seara asta și vrem să vedem mireasa, nu? Dar nu-i mireasa. Este a doua pildă a Domnului Iisus Hristos și nu este mireasa în ea. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă cu mireasa? Iarăși a dispărut din mesajul Domnului Iisus Hristos. Ce s-a întâmplat cu mireasa? A fost furată? Știți că la nunți se mai fură mireasa. Mireasa noastră a fost furată. Și din cauza aceasta, tot cerul a intrat într-o criză. Ce înseamnă că a fost furată? În Isaia, capitolul 54, ni se spune că făcătorul tău este bărbatul tău. Domnul este numele lui. Adică a cui a fost mireasa? A lui Dumnezeu. Omul, omenirea. A fost creatura lui Dumnezeu. Îl slujea pe Dumnezeu. Asculta de Dumnezeu. Dar s-a întâmplat ceva. Și cred că imaginea aceasta vă spune totul. Ce s-a întâmplat? Omul a căzut în păcat. Da? Și din cauza aceasta, el și-a ales un alt stăpân, un alt bărbat. Asta s-a întâmplat. Adică cineva a furat mireasa. Și știți cine este? A fost un șarpe care s-a dus la Eva și i-a zis, ce frumoasă ești. Ce inteligentă ești. Dar dacă ai mâncat din fructul oprit, ai fi ca Dumnezeu, cunoscător a binelui și a răului. Îți dai seama ce a oprit Dumnezeu de la tine? Tu ai putea să intri într-o sferă mai înaltă, o cunoaștere mai înaltă, pentru că ăia din conducere vor să vă țină proști. Dar ea mănâncă din fructul acesta. Și în momentul acela, Eva a trebuit să stea cu spatele la pomul vieții, de unde ar fi trebuit să mănânce,
și a ascultat de un alt bărbat în loc să asculte de pe cine reprezenta pomul vieții? Pe Iisus Hristos. A ales un alt bărbat. Și pentru că a fost înșelată, femeia aceasta s-a dus cu bărbatul acesta. Și spune, o femeie părăsită, cu inima întristată, ca pe o nevastă din tinerețe care a fost izgonită, zice Dumnezeul tău, câteva clipe te părăsisem, dar te voi primi înapoi cu mare dragoste. A fost primită Eva înapoi? A fost mireasa recâștigată în cazul protopărinților noștri, adică primilor noștri părinți? Slavă Domnului, ei au fost recâștigați. Dar mai târziu, când citim despre fiica risipitoare. Ați citit despre fiica risipitoare în Biblie? Da? Noi am auzit multe predici despre fiul risipitor, nu-i așa? Dar despre fiica risipitoare. Despre fiica risipitoare noi putem să citim în Ezechiel, capitolul 16. În cartea Ezechiel, capitolul 16, Dumnezeu descrie o fată numită Israel. Da? Dacă citiți tot capitolul, vă veți da seama că este vorba despre Israel, care este biserica adevărată a Domnului Iisus Hristos, este cumva mireasa Domnului Iisus Hristos. De ce? Pentru că în pilda aceasta, Iisus Hristos spune despre ea că am avut drepturi de soț asupra ei. Știți care este pilda? Pentru că văd că nu prea o cunoașteți, vă spun pe scurt. La un moment dat, Dumnezeu trecea pe lângă o fetiță scăldată în sânge. Pilda aceasta nu este pentru copii. Da? Deci e bulina minim 16. Da? Dar putem pune și 18 la pilda aceasta. Fetița aceasta se scălda în sânge. Și spune Scriptura că lui Dumnezeu i s-a făcut milă de ea. Și spune că fetița aceasta nici măcar n-a fost dezinfectată. Spune că n-a fost dată cu sare. Lui Dumnezeu a fost milă de ea. A luat-o, a spălat-o, a dezinfectat-o, a înțărcat-o, a crescut-o, până când, spune acolo Scriptura, că a ajuns timpul ca să fie iubită. S-a făcut frumoasă ca o regină. Și a venit timpul să fie iubită. Și știți ce a făcut? A curvit. Acum spuneți-mi, ce este mai dramatic? Ca o fată pură să devină o femeie ușoară sau ca un băiat să se depărteze de casă, să strice toți banii și după aceea să se întoarcă? Înțelegeți drama? Pentru că mireasa lui Dumnezeu s-a îndepărtat de Dumnezeu, deși Dumnezeu l-a găsit într-un loc pustiu. Și vă aduceți aminte că Israel a fost în pustie, neajutorat. Și Dumnezeu a avut grijă de Israel. Și spune, deși am avut drepturi de soț, tu te-ai dus cu alții. Vă aduceți aminte de Hosea? Un tânăr care aștepta pe cea adevărată. Legat de pilda tinerei risipitoare, am spus că este cu bolină de 18 pentru că este un limbaj foarte puternic sexual acolo. Da? Din cauza aceasta. Da? Este cu bolină de 18 ani. Mergem mai departe. Osea. Un tânăr care o aștepta pe cea adevărată. Și Dumnezeu îi spune, du-te, caută-ți o femeie ușoară, căsătorește-te cu ea și iubește-o ca pe o soție adevărată. De ce? Pentru că asta era predica. Asta era mesajul pentru Israel. Ei erau mireasa. Și spune că femeia aceasta a fost luată în căsătorie și ea mergea cu alții. Și Osea trebuia să o iubească ca pe o femeie care nu se ducea cu alții. Și spune Dumnezeu, iubește-o așa, pentru că așa își iubește Dumnezeu pe soția
Israel. Și așa suntem noi. Dumnezeu se ține de legământ, se ține de cuvânt și noi întotdeauna mergem cu alții. Mergem cu altul. Și ne întoarcem și iară mergem cu altul, că ne place. Și acestei mirese i-a plăcut să meargă în altă parte. Și Dumnezeu trimite mesaj prin Ieremia și spune: întoarceți-vă, copii răzvrătiți, zice Domnul, căci eu sunt stăpânul vostru. În limba ebraică, stăpânul vostru înseamnă soțul vostru. Întoarceți-vă, copii răzvrătiți, pentru că eu sunt soțul vostru. În Romani, capitolul 7, ne este prezentat omul trupesc, care este ca o femeie ușoară care slujește unui bărbat străin și ne este prezentat, da? Tot astfel, frații mei, prin trupul lui Hristos voi ați murit în ce privește legea ca să fiți ai altuia, adică ai celui ce a înviat din morți, și aceasta ca să aducem rod pentru Dumnezeu. Adică o femeie conform legii lui Dumnezeu, o femeie dreaptă, o femeie care dorește să aducă rod pentru slava lui Dumnezeu. Acestea sunt cele două femei prezentate în Romani, capitolul 7. Asta s-a întâmplat cu mireasa. A fost furată și după aceea a vrut să plece. Și a stat cu acel bărbat numit diavol. Însă, pentru a recuceri fata asta, mireasa aceasta, ce a făcut mirele? Știți, când mă gândesc la istoricul acestei femei în Scriptură, istoricul miresei în Scriptură, îmi pun întrebarea: oare o să o mai ia cineva de soție? După ce este o femeie ușoară, oare o să mai ia cineva de soție? Sau va fi primul bărbat, adică Iisus Hristos, acela care va recâștiga inima acestei mirese? Ce spune Scriptura? Bărbaților, iubiți-vă nevestele, cum a iubit și Hristos biserica și s-a dat pe sine pentru ea, ca să o sfințească după ce a curățit-o prin botezul cu apă, prin cuvânt, ca să înfățișeze înaintea Lui această biserică slăvită, fără pată, fără zbârcitură sau altceva de felul acesta, ci sfântă și fără prihană. Ce face Iisus Hristos ca să recucerească inima acestei femei, acestei mirese? Își dă viața. Își dă viața. Pentru că doar dragostea poate să stârnească dragoste. Oare va reuși să o recucerească? Și scopul lui este să o înnobileze, să o facă curată. Se mai poate așa ceva? După ce o fată și-a risipit viața în așa fel, să aibă un astfel de cazier, oare va mai putea fi recâștigată? Aceasta este starea omului păcătos, care odată ce a gustat păcatul își dorește din nou și din nou să se afunde în păcat. Oare va mai putea fi recâștigat? Sunt oameni care au dependențe și strigă la Dumnezeu: Doamne, nu vreau să mor așa. Și de multe ori se pare că nu se mai pot reabilita, nu mai pot fi salvați. Oare mireasa aceasta mai poate fi salvată? Nu știu dacă v-ați gândit vreodată la un Dumnezeu gelos. Dar așa este Dumnezeul nostru. El se prezintă așa. Ascultați ce spune Scriptura. Să nu te închini înaintea lor, adică înaintea altor zei. De ce? Pentru că închinarea la alt Dumnezeu înseamnă curvie spirituală. Și Israel astfel a devenit femeie ușoară, pentru că a curvit cu idoli. Da? Și spune să nu te închini înaintea lor, să nu le slujești, că și eu, Domnul Dumnezeul tău, sunt un Dumnezeu gelos. Care ce fac? Pedepsesc. Știți cum e un bărbat gelos? Rupe. Și spune: pedepsesc păcatul fiilor, taților, părinților, în fii până la al 3-lea și al 4-lea neam. Dar mă
până la al miilea neam de aceia care mă iubesc și păzesc poruncile mele. Doar de aceea mă îndur, până la al miilea neam. Asta înseamnă că dacă ai căzut, Dumnezeu este gata să-ți ofere o nouă șansă și să te primească înapoi. Așa este dragostea unui Dumnezeu gelos. Spune Moise că Domnul Dumnezeul tău este un foc mistuitor. În Cartea Cântărilor, în ultimul capitol, ni se spune că dragostea este mai tare ca moartea. Este ca o flacără a lui Dumnezeu. Așa este dragostea. Pentru că dragostea este pusă de Dumnezeu în inimă. Și acum mă refer în mod special de dragostea care se jertfește pe sine. Credeți că degeaba vorbește Scriptura? Duhul pe care l-a pus Dumnezeu să locuiască în noi ne vrea cu gelozie pentru sine. Știați? Dumnezeu ne vrea cu gelozie pentru sine. Ar vrea să fim mai Lui. Și ar vrea atât de mult încât compară dragostea și dorința, dorul acesta al inimii cu gelozia. De ce? Are El nevoie de astfel de oameni care îi întorc totdeauna spatele, care îl fac de rușine, ca și copii ai Lui? Are El nevoie de așa ceva? Spune Apostolul Pavel la Areopag, în Faptele Apostolilor, capitolul 17, că El nu este slujit de oameni. Și El nu locuiește în temple făcute de oameni. Și El nu, nefiind slujit de oameni, El nu are nevoie de slujirea noastră. Și atunci de ce este El gelos? Pentru că ne iubește. Și știe că dacă rămânem cu celălalt bărbat, cu Satana, noi vom pieri. Noi vom pieri. Din cauza aceasta ne vrea pentru sine. Pentru că altfel nu ne poate salva. Dacă nu-L alegem pe El, El nu poate să facă nimic pentru noi. Nu știu dacă ați avut vreodată imaginea acestui Dumnezeu iubitor, gelos. Marele titlu al nostru este Vino și vezi. Și aceasta este invitația îngerului din Apocalipsa. Duhul lui Dumnezeu îi arată lui Ioan și spune: și am văzut coborându-se din cer de la Dumnezeu cetatea sfântă, noul Ierusalim, gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. Uitați mireasa! Vedeți mireasa? Haideți și uitați-vă la ea! Și spune mai departe: și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul de domnie și zicea: iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii. El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui. Și Dumnezeu însuși va fi cu ei. El va fi Dumnezeul lor. De ce am subliniat, am văzut și am auzit? Pentru că în cartea Apocalipsei de multe ori găsiți jocul acesta dintre am văzut și am auzit. Și atunci când Ioan aude ceva, se întoarce și vede realitatea. Aici Ioan vede cetatea cea sfântă și aude ce anume? Cine sunt? Sau asocierea dintre poporul lui Dumnezeu și cetatea cea sfântă. Nu uitați asocierea aceasta, pentru că vom avea nevoie de ea. Și spune: apoi mi s-a zis, s-a isprăvit, eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul. Celui ce va birui, va moșteni aceste lucruri, eu voi fi Dumnezeul lui și el va fi Fiul meu. Adică vom fi într-un legământ. Da? Ne va înfia Dumnezeu din nou. Uitați invitația îngerului. Pentru că capitolul continuă și spune: apoi unul din cei 7 îngeri pe care Ioan îi vede în versetul 1, spune, care țineau cele 7 potire pline cu cele din urmă 7 urgii, a venit și a vorbit cu mine și mi-a zis: vino să-ți arăt mireasa, nevasta mielului. Vreți să o vedeți? Vreți să o vedeți? Se pare că a fost reabilitată. Și este capodopera lui Dumnezeu ca dintr-o femeie din aceea Dumnezeu să facă o neprihănită. Extraordinar. Haideți să o vedem. M-a dus în Duhul pe muntele mare și înalt și mi-a arătat cetatea sfântă, Ierusalimul care se pogora din cer de la Dumnezeu.
Și avem o descriere a ei, avea 12 porți, la porți 12 îngeri și pe ele erau scrise niște numele celor 12 seminții ale fiilor lui Israel. Avem nevoie de detaliile acestea, nu vă spun nimic legat de ele, pentru că vom avea nevoie puțin mai târziu de ele. Dar uitați, ce este mireasa? Este un citat din una din cărțile mele preferate, din Hristos, Lumina Lumii. Și spune, de aici rezultă clar, da? De la invitația îngerului, că mireasa reprezintă cetatea sfântă. Aoleu! Păi eu am crezut că e vorba de noi, nu? V-ați dezamăgit? Știți, când a fost nunta noastră, și mă bucur că soția este în mijlocul nostru, la SIC există un obicei. Înainte să intru în casa miresei, au venit niște bărbați, niște rude și m-au întrebat câteva întrebări despre mireasă, să vadă dacă o cunosc. M-au întrebat ziua onomastică a ei. Și după aceea m-au lăsat să intru. Și înainte să intru în casă, mi-au adus o femeie în vârstă, o bunică. Și m-au întrebat, asta e? Asta e mireasa? Și vă dați seama efectul. Oh. După aceea mi-au adus o fetiță mică. Și m-au întrebat, ea este prințesa? Ea este mireasa? Și am zis, nu. Nu. Mireasa mea e diferită. Mi-au adus o fată tânără, cam de vârsta soției mele și m-au întrebat, ea este? Și am zis, nu. Și atunci m-au lăsat să intru în casa miresei. Și acolo m-am întâlnit cu mireasa. Eu când am citit adevărul acesta am rămas surprins. Cum adică Iisus Hristos, mireasa lui Iisus Hristos să fie o cetate? Adică Iisus Hristos se căsătorește cu o cetate? E ciudat, nu? Mireasa mielului este noul Ierusalim. Împodobită, are aur, are pietre scumpe, toate nivelurile de la baza cetății sunt din pietre scumpe. Cred că nu v-ați gândit că în seara aceasta vom ajunge aici. Nu? Dragilor, în lumea noastră, tineretul face tot felul de lucruri ciudate. Am citit, nu de mult, că un gamer, adică un tânăr căruia era pasionat de jocuri pe calculator și se juca toată ziua pe calculator și a cumpărat un laptop ultimul răcnet, ultrasonic, da? Și spunea articolul că s-a căsătorit cu laptopul lui. S-a întâmplat într-o țară scandinavă, adică în nord. Da? S-a căsătorit cu laptopul lui. Un alt articol spune că o femeie s-a căsătorit cu cățelul ei. Un alt articol vorbește despre faptul că cu noile tehnologii, unui bărbat i s-a făcut un robot din femeie care satisface toate nevoile și s-a căsătorit cu ea legal. Dar Iisus Hristos nu este un tânăr din acesta ca să se căsătorească cu o cetate. Ci v-am spus că avem nevoie de niște detalii. Ioan vede cetatea și aude despre poporul lui Dumnezeu. Spuneți-mi, vă rog, ce este scris pe porțile cetății? Numele semințiilor lui Israel. Asta înseamnă că doar Israelul spiritual poate să intre acolo. Pentru că în zilele noastre, nici măcar evrei nu mai știu de ce seminție sunt. Atât de mulți s-au amalgamat semințiile între ei, încât nu pot să spună, nu există evrei puri a lui, nu știu, Levi. Da? Nu există așa ceva, pentru că s-au amalgamat între ei. Însă, există un Israel spiritual și spune Apostolul Pavel în epistola către Romani că nu acela este evreul care este circumcis, ci acela care este în inimă. Și Avram este părintele tuturor credincioșilor, tuturor acelora care cred în Iisus Hristos. Ei sunt Israelul spiritual. Așa că cetatea aceasta
este în primul rând un simbol, dar este și o realitate, pentru că în Apocalipsa, capitolul 20, ni se spune că pe muntele măslinilor chiar se va lăsa o cetate numită Noul Ierusalim și va fi așa, adică din aur transparent, cu niște temelii din smaragd și tot felul de pietre scumpe. Așa va fi și va fi în realitate. Doar că, haideți să mai vedem un lucru interesant. Ce scrie pe temeliile acestei cetăți? Numele apostolilor. Da? Celor 12 apostoli. Și spune: voi, adică Biserica lui Dumnezeu, sunteți împreună cetățeni cu sfinții, oameni din casa lui Dumnezeu, fiind zidiți pe temelia apostolilor și a prorocilor. Da? Piatra din capul unghiului fiind Iisus Hristos. Este evident că cetatea aceasta simbolizează mireasa în persoana acelora care îl iubesc pe Iisus Hristos și ascultă de poruncile sale. Și un alt argument. Cum poți să îmbraci o cetate din aur, cu temelii din pietre scumpe, de culori diferite, ca și curcubeul, așa să vă imaginați baza acestei cetăți, ca fiind îmbrăcat în alb? E ciudat, nu? Pentru că spune că să ne bucurăm și să ne înveselim și să-i dăm slavă căci a venit nunta mielului, soția lui s-a pregătit și i s-a dat să se îmbrace cu in subțire, în alb, da? Strălucitor și curat. Inul subțire sunt faptele neprihănite ale sfinților și paranteza nu mi-aparține. Este acolo în Scriptură, vă rog frumos să verificați. Da? Este o explicație a Scripturii a ceea ce înseamnă inul, da? Și apar faptele neprihănite ale sfinților. Apoi mi-a zis, scrie: ferice de cei chemați la ospăsul nunții mielului. Spuneți-mi, vă rog, este cineva nechemat acolo? Cu toții suntem chemați, dar puțini vor fi aleși. Adică din cele 10 fecioare, da, care erau domnișoare de onoare, doar 5 au intrat la nuntă și au rămas acolo ca să reprezinte soția mielului. Înțelegeți? Faptul că ele erau domnișoare de onoare înseamnă că nu toți care vor zice Doamne, Doamne vor intra. Toți reprezentau biserica în totalitate, adică toți copiii, toți oamenii care spun: eu sunt al lui Dumnezeu, eu sunt creștin. Dar doar aceia au intrat care au avut ulei, învățătură corectă, care vine dintre cei 2 măslini, da? Din Zaharia, capitolul 4. Cei 2 măslini, da? Uleiul de aur. Învățătura Scripturii, Duhul Sfânt care vine în urma studierii Scripturii și în urma chemării noastre prin rugăciune. Da? Noi trebuie să ne rugăm și spune: Tatăl meu este mult mai destoinic și doritor să ne dea Duhul acelora care cer lucrul acesta. Da? Și nu în ultimul rând, caracterul nostru. Noi trebuie să strângem, să trăim o viață de caracter. Pentru că doar aceia care au avut o rezervă puteau să intre. Pentru că ele puteau să lumineze calea mielului, ca și alții, nuntașii, să poată să intre acolo. Cine va avea haine albe? Aceia care fac faptele neprihănite ale sfinților. Și aici în context. Spune: după aceea m-am uitat și iată că era o mare gloată pe care nu putea să o numere nimeni, din orice neam, din orice seminție, din orice norod și orice limbă, care stătea în picioare înaintea scaunului de domnie și înaintea mielului, îmbrăcați în haine albe, cu ramuri de finic în mâini. Da? Și unul din bătrâni întreabă: cine sunt ăștia? Uitați cine sunt. Doamne, i-am răspuns eu, numai Tu știi. Și el mi-a zis: aceștia vin din necazul cel mare. Ei și-au spălat hainele și le-au arbit în sângele mielului. Dacă am văzut acolo neprihănirea atribuită, adică faptele neprihănite ale sfinților, aici vedem neprihănirea împărtășită, aici vedem neprihănirea atribuită. Noi atunci când ne cerem iertare în numele Domnului Iisus Hristos, ne spălăm hainele în sângele mielului și ele devin albe.
Știți care este testul mântuirii? Doar aceia vor intra în împărăția lui Dumnezeu care vor avea aceste haine albe de mireasă. Adică caracterul pur, inima curată înaintea lui Dumnezeu. Doar aceia vor fi mântuiți, pentru că nimic întinat nu va intra acolo. Rochia miresei. Ce este haina aceasta albă? M-am îmbrăcat în haina mântuirii. Da? Mă bucur în Domnul și sufletul meu este plin de veselie. Atunci când mergeți la o nuntă, vă mai puteți bucura? De bucuria mirilor, că în sfârșit s-au găsit unul pe celălalt și de acum încolo se iubesc atât de mult încât nu vor să se mai despartă niciodată. Ei vor să meargă în legământ până la moarte. Vă mai puteți bucura de bucuria mirilor, că după atâta căutare și luptă și cucerirea inimii unii altora, în sfârșit, au ajuns la punctul în care pot să se bucure. Ne mai putem bucura? Și spune Scriptura, bucurați-vă și înveseliți-vă, căci a venit nunta mielului și mireasa s-a pregătit, s-a îmbrăcat în alb, în haina mântuirii. Spune Scriptura, totuși ai în Sardes câteva nume care nu și-au mânjit hainele. Ne mai putem mânji hainele? Pentru că unii spun, odată mântuit, pentru totdeauna mântuit. Ne mai putem mânji hainele? Iisus Hristos spune, da, sunt unii care nu și-au mânjit hainele, au avut grijă de ele, adică au ascultat de Dumnezeu și n-au păcătuit și astfel nu și-au mânjit hainele. Da? Ei vor umbla împreună cu mine îmbrăcați în alb. De ce? Pentru că sunt vrednici. Pentru că au o haină albă. Acesta este secretul mântuirii noastre. Și atunci, ce se întâmplă cu mireasa? Domnul Iisus Hristos, Scriptura spune că a intrat la Tatăl. A intrat în Sfânta Sfintelor și acum este în Sfânta Sfintelor. Niște cărți de judecată s-au deschis. Și poporul lui Dumnezeu este judecat. A înaintat spre cel îmbătrânit de zile și a fost adus înaintea lui. Atunci când oamenii au descoperit că revenirea lui Iisus Hristos este aproape, ei au crezut că revenirea lui Iisus Hristos, aici este vorba despre revenirea lui Iisus Hristos. De ce? Pentru că El vine pe nor. Da? Iată că pe norii cerurilor a venit unul ca un fiu al omului. Dar unde intră? A venit pe pământ sau a intrat la Tatăl? Și ce face acolo? De ce a murit Iisus Hristos pentru noi? Ca să își curățească soția, mireasa. Și asta face momentele acestea. Iisus Hristos spune în Evrei, și acesta este argumentarea, mare argumentare și descoperirea apostolului Pavel pe care o scrie în Evrei, că noi avem un mare preot în cer, în sanctuarul făcut nu de oameni, nu de mâini omenești, ci de însuși Dumnezeu. Și acolo Iisus Hristos spune că a intrat dincolo de perdea. Din cauza aceasta ne-a deschis calea să putem să mergem și noi la Tatăl. De aceea spune, veniți cu încredințare înaintea scaunului de domnia lui Dumnezeu, ca să fiți ajutați și să primiți har în timp de nevoie. Iisus Hristos acum își pregătește soția, mireasa, pentru că ea s-a mânjit. Ea trebuie pregătită să aibă haine albe, altfel va fi dată afară de la nuntă. Și vrea să o înfățișeze fără nicio pată și zbârcitură. Știți ce înseamnă zbârcitură? Înseamnă să fie șifonat, fără o urmă de șifonare. Asta înseamnă zbârcitură. Adică n-ajunge să n-aibă doar pată. Să nu fie nici măcar șifonată. Da? Rochia miresei. Oamenii vor să o vadă, cerul vrea să o vadă, Tatăl vrea să vadă rochia miresei. Și știți că atunci când se fac pregătiri de nuntă, sunt prieteni care ajută. Și Ioan Botezătorul a fost unul dintre aceștia și el numește pe Iisus Hristos, cum îl numește? Cine are mireasă este mire.
Dar prietenul mirelui care stă și îl ascultă se bucură foarte mult când aude glasul mirelui. Și această bucurie este a mea, care este a mea, este deplină. De ce? Pentru că Iisus Hristos a pregătit poporul, a pregătit niște ucenici ca să-L urmeze pe Iisus Hristos. A pregătit o mireasă pentru Iisus Hristos. Știți, de multe ori este nevoie și de prieteni ca să facă aranjamente între mire și mireasă. Se mai ceartă poate, nu știu. Mireasa o ia undeva, da? Și vine mirele, adică prietenul mirelui și cumva reconciliază lucrurile. Pregătește calea pentru bucuria lor. Și asta a făcut Ioan Botezătorul. Asta a făcut Ioan Botezătorul. Dar nu numai el. Mai cunoașteți în Biblie pe cineva care a făcut aceeași lucrare? Uitați aici. Spune Apostolul Pavel că sunt gelos de voi, cu o gelozie după voia lui Dumnezeu. Există o gelozie din aceasta? Există, da? O gelozie sfântă. Pentru că v-am logodit cu un bărbat ca să vă înfățișez înaintea lui Hristos ca pe o fecioară curată. Apostolul Pavel dorea același lucru, da? Ca să înfățișeze înaintea Domnului Iisus Hristos o biserică curată, un popor curat, da? Și aici vorbește despre faptul că Eva a fost furată, da? Dar mă tem ca după cum șarpele a amăgit pe Eva cu șeretlicul lui, tot așa și gândurile voastre să nu se strice de la curăția și credincioșia care este față de Hristos. Suntem în pericol să ne mânjim haina din nou. Și mai ales atunci când mergem la nunț și există haină din aia lungă, trebuie să existe un prieten care ține, sau o prietenă, da? Care ține de haină ca să nu se mânjească. Și Apostolul Pavel, cu o gelozie din asta sfântă, ar fi vrut să-i păstreze pentru Iisus Hristos. Asta a fost scopul inimii lui. El a fost un prieten al mirelui și spune, bucuria mea aceasta s-a împlinit. Și logodna. Vreau să vă spun că acesta este textul pe care l-am citit eu la logodna noastră. Și Scriptura spune așa, în ziua aceea, zice Domnul, îmi vei zice bărbatul meu, nu mai zice stăpânul meu. Vei scoate din gura ei numele Baalilor ca să nu mai fie pomeniți pe nume. Adică ajunge un timp în care Dumnezeu face un legământ prin care mireasa nu mai ia pe arătură. Adică nu mai merge la Baal să se închine la altcineva. Da? Spune, te voi logodi cu mine pentru totdeauna. Și vreau să vă spun că Dumnezeu face legământ veșnic. Legămintele lui Dumnezeu nu sunt vechi și noi, este un legământ veșnic. Care de multe ori, pentru că noi o rupem, trebuie înnoit. Da? Din cauza noastră. Și Dumnezeu trebuie să ne primească înapoi în legământul Său veșnic. Spune, te voi logodi cu mine prin neprihănire, judecată, mare bunătate și îndurare. Te voi logodi cu mine prin credincioșie și vei cunoaște pe Domnul. Ce alt cuvânt am folosit pentru credincioșie? Loialitate? Exact. Loialitate. Da? Te logodesc ca să fim loiali unul celuilalt. Când va veni mirele? Pentru că este un lucru pe care nu o știți. În Orientul Mijlociu, atunci când se face o nuntă, de obicei vin domnișoarele de onoare și vine mirele cu nuntașii. Și domnișoarele acestea de onoare vin după mire și merg împreună la casa miresei. Deci prima dată se merge la casa miresei. De acolo, mirele cere mireasa de la cine? De la tata. Da? De la cine cere Iisus Hristos mireasa? De la Tatăl Ceresc. De ce? Pentru că El a fost acela care i-a creat. Da? El este tată de drept. Și cere mireasa. Și după aceea ce se întâmplă? Se duc împreună acasă. Și acum întrebarea este, când vine timpul când de la casa miresei, da, vine mirele, ia mireasa de la casa miresei, adică de aici, de pe pământ, și îi duce acasă. Când va fi timpul acesta? Că de multe ori am auzit noi că Iisus Hristos revine, nu?
De unde știm că este aproape? De unde știm că este foarte aproape? Una din citatele mele care, atunci când am descoperit-o, am înțeles ce spune Iisus Hristos în Matei, capitolul 24, legat de când o să știu că mirele este aproape, cât de aproape? Chiar la uși. De unde știm? Ce spune Iisus Hristos în Matei, capitolul 24, versetul 30-31? Da? Când veți vedea aceste semne, să știți că este aproape chiar la uși. Care semne? Și poate în momentul acesta vă aduceți aminte de războaie, vești de războaie, de ciumi, de cutremure de pământ. Da? Dar vă rog frumos, fiți atenți la Matei 24 și uitați-vă ce spune Iisus Hristos legat de semnele acestea. Pentru că nu despre semnele acestea este vorba. Acolo Iisus Hristos spune, acesta este doar începutul durerilor și lucrul acesta vor fi peste tot, adică alocuri. Și atunci care sunt semnele care arată că Iisus Hristos este aproape chiar la uși? De unde știm că Iisus Hristos este aproape? Iisus Hristos spune 3 semne în Matei, capitolul 24 și 4 semne în Apocalipsa, capitolul 6. În Apocalipsa, capitolul 6, spune că s-a făcut un mare cutremur de pământ. Da? Vă aduceți aminte, în 1855, cutremurul de la Lisabona. Un mare cutremur cum n-a fost. Primul gând al oamenilor, Lisabona a fost ștearsă, după aceea a venit un tsunami. Da? 1.200.000 de oameni aproximativ au murit. Și primul gând al oamenilor a fost, vine sfârșitul lumii, ăsta e capătul. Vă dați seama ce a însemnat lucrul acesta? Spune Iisus Hristos în Matei, capitolul 24, că soarele se va întuneca și luna va fi ca sângele. Da? În 1780 s-a întâmplat lucrul acesta. La amiază, da? Scrie presa, chiar și presa americană, la amiază s-a făcut noapte de s-au dus animalele la culcare. Că n-au știut cât e ceasul, numai omul a știut. Și a fost noapte până la ora 12, da? 12 ore, da? În continuu, negru, nu vedea nimic, beznă. Și în momentul acela, cerul s-a făcut senin și luna s-a văzut ca sângele din ăla cu cheag. Urât. Da? În 1833, da? În 1833 a fost o ploaie de meteoriți care s-a văzut în nordul Americii și în nordul Europei, adică în țările scandinave. Da? Și spune Iisus Hristos că stelele vor cădea de pe cer cum cad smochinele de pe un smochin. Da? Exact așa. Deci spune presa că cei care au văzut, sunt și desene, puteți găsi pe internet cum arăta, efectiv scânteia tot cerul. Da? Niște stele căzătoare, așa să vă imaginați, noi vedem câte una, dar asta a fost o ploaie de stele căzătoare. Și spune Iisus Hristos, când veți vedea aceste semne, să știți că este aproape, chiar la uși. Trăim timp de har. Și vreau să vă spun că Iisus Hristos așteaptă să-și ia cu El pe ai Lui. Să-și ia mireasa la El. Cum așteaptă un tânăr să-și primească mireasa. Abia așteaptă. Și Iisus Hristos le spune ucenicilor, eu nu voi bea și nu voi mânca, adică voi posti, până când nu voi bea din nou în împărăția cerurilor, ce anume, din simbolurile sfinte are cinei cea de taină. Iisus Hristos așteaptă momentul când mireasa să fie dusă acasă. Noi postim sau nu postim? Îl mai așteptăm? Sau zicem, ca și slujitorul necredincios din Matei 24, lasă că o să vină cândva. Da? Ce spune Scriptura? Când veți vedea aceste lucruri, să știți că Fiul omului este aproape, este chiar la uși. Dumnezeu, spune Scriptura, se va bucura de tine.
Spune, de dragostea Sionului nu voi tăcea, de dragostea Ierusalimului. Și Sionul și Ierusalimul sunt simboluri ale muntelui lui Dumnezeu, unde este poporul lui Dumnezeu. Da? Sunt simboluri ale Ierusalimului și, bineînțeles, ale noului Ierusalim. Și spune, nu voi tăcea, da? Până nu se va arăta mântuirea Lui, lumina soarelui și izbăvirea Lui, ca o făclie care se aprinde. Nu te voi mai numi părăsită, nu-ți voi mai numi pământul un pustiu, ci te vor numi măritată. Căci Domnul își pune plăcerea în tine și țara ta se va mărita iarăși. Cum se unește un tânăr cu o fecioară, așa se vor uni fiii tăi cu tine și cum se bucură mirele de mireasa lui, așa se va bucura Dumnezeul tău de tine. Nu știu dacă aveți imaginea aceasta a lui Dumnezeu, care se bucură de poporul său, care se bucură de copiii lui, care se bucură ca un tată care se pune la masă cu copiii, cu familia și îi vede împreună și discută cu ei și are părtășie cu ei. Așa este tata. Se bucură și se va bucura de mireasa lui. Știți ce va face? Uitați aici. Sefania 3:17. Domnul Dumnezeul tău este în mijlocul tău, ca un viteaz care poate ajuta. Se va bucura de tine cu mare bucurie, va tăcea în dragostea lui. Știți ce înseamnă asta? Să tace în dragoste. E ceva profund. Și spune mai departe, nu va mai putea de veselie pentru tine. În ebraică spune, va cânta de veselie pentru tine. V-ați imaginat vreodată cum e să auzi glasul lui Dumnezeu care cântă? V-ați imaginat vreodată? Cum e să auzi pe Dumnezeu cântând în simfonii? Glasul lui în simfonii. Extraordinar. Și spune, va cânta de bucurie. Nu va fi o cântare de jală, ci va cânta de bucurie. Și nu va mai putea de bucurie. Scriptura spune că toți sunt chemați. Tatăl a trimis o invitație. Slujitorii lui au fost chemați să invite. Mireasa, ce spune în cartea Apocalipsei. Duhul lui Dumnezeu face un apel la inimile noastre. Invită. Și mireasa, spun vino. Și cine aude, nuntașii toți, să zică, vino, hai să mergem, hai că e fain, hai că e extraordinar, hai să mergem la mire. Dacă doriți lucrul acesta, vă invit să nu zăboviți. Dumnezeu ne cheamă la nuntă, la nunta mielului. Dumnezeu ne cheamă la sine. El vrea să fim poporul Lui și noi să fim copiii Lui, ca El să poată fi Dumnezeul nostru. Războiul civil a izbucnit în America. Și după doar o lună de zile, o femeie numită Julia Ward a auzit marșul republicanilor, adică cântarea aia de război a republicanilor. Și a reținut melodia și cineva i-a sugerat să schimbe versurile. Și spune, n-am avut liniște sufletească. În noaptea aceea, în seara aceea, m-am pus să dorm. Dar n-am putut să dorm doar până înainte de zori. Și m-am trezit înainte de zori și am stat așa. Și așteptam să vină zorii. Era anul 1861. Așteptam să vină zorii. Și în timp ce așteptam în întuneric, în beznă, în mintea mea răsuna melodia marșului de ostași republicani. Și spune, fără să mă gândesc,
mi-au venit cuvintele. Și toate strofele, parcă am fost insuflat de Duhul Sfânt, toate strofele mi s-au conturat în minte. Și în momentul acela am zis, nu mă interesează, mă trezesc, măcar să le notez că le uit. Și așa a făcut. S-a trezit, le-a notat și acum vă invit să cântăm împreună cântarea aceasta printre nori de osanale, imnul 500. Amin. Să ne rugăm. Tată Ceresc, în aceste momente venim înaintea Ta să-ți aducem mulțumirile noastre, pentru că Tu atunci când noi ți-am întors spatele, nu ne-ai lăsat să plecăm, ci Tu ai fost acela care ai luptat pentru noi și L-ai dat pe Iisus Hristos, pe singurul Tău Fiu, ca să moară pentru noi, să ne poată convinge să ne întoarcem la Tine. Îți mulțumim că Tu încă ai brațele deschise și încă ne aștepți acasă. Iată-ne, Tată, vrem să venim. Vrem să fim și noi mireasa. Vrem să Te slăvim pentru o veșnicie și Te rugăm pentru lucrul acesta, ca Tu să ne ajuți, să ne mărturisim toate păcatele și astfel să ne spălăm hainele în sângele mielului vărsat. Te rugăm, dă-ne puterea de a face voia Ta și de a păstra legământul acesta frumos de logodnă pe care Tu l-ai încheiat cu noi. Abia așteptăm momentul acela în care Iisus Hristos va reveni și știm că este foarte aproape. Ne e dor, Tată. Până acum nu L-am văzut decât prin paginile Scripturii, dar abia așteptăm momentul să-L putem vedea față în față pe mire. Să-i vedem fața strălucitoare și să ne bucurăm și să ne înveselim, pentru că acesta este Dumnezeul pe care L-am așteptat atât de mult. Tată Ceresc, Te rugăm, ajută-ne ca acest dor să nu moară în inimile noastre. În numele scumpului nostru Mântuitor Te-am rugat și Te rugăm să rămâi cu noi în fiecare zi până la sfârșitul lumii. Amin.
grea se va sfârși. Îl voi vedea pe nor de slavă, El bolul morții a înprins prin jertfa sa. Știind că-i vin, pot învinge teama și eu sunt viu, căci m-a salvat și când ispita grea mă va ajunge, pe brațul său eu sunt mereu învingător. Amin. Iar de dor mă-ntorc acasă, lumini se sting. E vremea de popas, cu visul sfânt însingurat. La crucea ta mă plec îngenunchiat, Tu m-ai iubit cu adevărat. Am risipit comori de har și